Ok, e ceva. E ceva. Ce pot să spun? Îmi place aerul, e frumos. Mi-am pregătit să beau o cafea și îmi pare rău că n-am luat. O să mergem cu el. Și ne aduc biștiuri, asta, și vom panorama. Panorama. Am intrat în Toana, Brașov. Da? Deci la Sinaia? Aha, unde mi-ai spus pe acolo, a? Bravo, și stai și astă seară pe supă, nu? Perfect. Am mai notat în deșa.